Vino în ajutor, Doamne, cât se duc cei vlavioși și pierd cei credincioși dintre fii oamenilor. În zadar se lingușesc unul pe altul și vorbesc de la inimă la inimă. Nimicească, Domnul, buzele lingușitoare și limba lăudăroasă. Pe cei care zic, cu limba noastră vom reuși, suntem stăpânii buzelor noastre, cine poate stăpâni peste noi? Din pricina violenței față de cel sărman și a strigătelor celui nevoiaș, chiar acum mă voi ridica, zice Domnul, și voi mântui de prigonitorul lor. Cuvintele Domnului sunt cuvinte curate, ca argintul purificat în cuptorul pământului, rafinat de 7 ori. Tu, Doamne, ne vei păzi. Tu ne vei păzi în veci de asemenea oameni. Cei rămișună peste tot, când ticăloșia este înălțată peste fiii oamenilor.